not prick him. Ar trebui să nu se întoarcă împotriva ta. See, Joseph is in the pit. Iosif este în groapă. What's his mistake? Care este greșeala lui? He loved his brothers. Desigur, el și-a iubit frații. He could have easily said, I should have gone back from Shechem. El putea să spună foarte bine, mă întorc de la Sichem. I should have not loved my brothers. Nu trebuia să... Nu, ar fi trebuit să mă întorc de la Sichem. Nu trebuia să arăt dragoste pentru frații mei. So look at the thoughts that are going on in Joseph's mind. Să ne închipuim gândurile care au trecut prin mintea lui Iosif. When a problem comes in your life, what are your thoughts? Care sunt gândurile care vin în viața ta când treci prin probleme? When sickness comes, what immediately comes? Când ești bolnav, ce vine imediat? If you get fired from your job, what's your thought? Când ești dat afară de la serviciu, ce gânduri vin prima dată? If an accident happens in your life, what is your thought? Dacă un accident se întâmplă în viața ta, care e primul tău gând? Any problem comes, what do you think immediately? Orice problemă vine, care este primul gând? Look at the thought of Joseph. Gândiți-vă ce gând a avut Iosif. If I had not loved my brothers, I would have not been in the pit. Putea să gândească, dacă nu iubeam frații, n-aș fi ajuns în groapă. His brothers, they hate him. Frații lui îl urau. Verse 20, that's the most powerful verse. 37 verse 20. Here it says, Come now therefore and let us slay him, and cast him into some pit, and we will say, Some evil beast hath devoured him. We shall see what will become of his dreams. Look at the statement of his brothers. Să ne gândim la ceea ce au spus frații lui. His brothers are saying, Let us see what comes of his dream. Frații lui au spus, haideți să vedem ce se întâmplă cu visele lui acum. But poor brothers, they don't know. One day they will be going before this boy who is in the pit. Dar vieții de ei nu știau că într-o zi ei își vor pleca capetele înaintea lui Iosif. If your walk pleases God, look at the doors that He will open for you. Dacă viața ta îl onorează pe Dumnezeu, uite-te, look at the doors that He will open. Uite-te la ușile pe care El le deschide înaintea ta. His brothers put him in the pit. Frații lui l-au aruncat în groapă. God took him to the throne. Dar Dumnezeu l-a luat spre tron. When his brothers came to Egypt, they had no idea that they will see their own brother Joseph sitting on the throne. Când frații lui au ajuns în Egipt, nu și închipuiau că îl vor putea vedea pe însuși fratele lor șezând pe tron. The one sitting on the throne is the same person whom they put in the pit. Acela ce stătea pe tron era același pe care ei l-au aruncat în groapă. They could never imagine. Nu-și puteau închipui așa ceva. Jacob thought that Joseph is dead. Iacov însuși s-a gândit că fiul lui Iosif era mort. His brothers thought he'll be slave in Egypt. Frații lui se gândeau că el este sclav în Egipt. But they could never imagine that God will put this small boy on the throne in Egypt. Dar ei nu-și puteau închipui că acel băiețaș avea să ajungă pe tronul Egiptului. Why did God do that? De ce a făcut Dumnezeu aceasta? God looked at the heart of Joseph. Pentru că se uita la inima lui Iosif. He loved his brothers. El și-a iubit frații. He was sincere. El a fost onest. He was pure in heart. A fost curat la inimă. His father told him to go to Shechem. He went to Dothan. Tatălui l-a trimis la Sichem și el s-a dus până la Dothan. There was no need for him to go to Dothan. Nu a fost nevoie ca el să se ducă la Dothan. But he loved his brothers. His love took him to Dothan. Dar el, iubindu-și frații, a iubit să se ducă până la Dothan. Why is God putting him in a pit? De ce Dumnezeu l-a pus în groapă? Why is God allowing so
ce a îngăduit Dumnezeu atâta durere în viața lui? See, physical pain is bearable, but mental pain is hard. Durerea trupească este ușor de purtat, dar durerea sufletească este foarte grea. Is it true? E adevărat? Physical pain is bearable, but mental pain is hard to bear. Durerea trupească este ușor de dus, dar durerea mentală, durerea sufletească este greu de dus. Joseph is in a pit. The pit is dry. Iosif este în groapă și groapa este uscată. There are no snakes inside it. Nu sunt șerpi în ea. It's a dry pit. Este o groapă uscată. But can you imagine the mental pain? Dar vă închipuiți durerea mentală pe care a avut-o acesta? My own brothers, Frații mei, they do it to me, aceasta au făcut ei and they eat the food I bring. și acum mănâncă hrana pe care eu am adus-o? What wrong did I do? Ce-am greșit? Cu ce am greșit? I love them. I-am iubit. And this is what you do to me? Și aceasta este ceea ce îmi faceți voi mie? Suppose you love a brother, Să ne gândim că ne iubim pe fratele nostru and you are so sincere. și ești așa de sincer, But suppose you hear that this brother hates you, what will be your reaction? dar dacă auzi că fratele acela pe care tu îl iubești te urăște, care este reacția ta? You love someone, but that person hates you. What's your reaction? Iubești pe cineva și acela te urăște înapoi. Care este reacția ta? See, Joseph's agony. Agonia lui Iosif. Who allowed that pain? Cine a îngăduit acea durere? Is it Joseph's mistake? A fost greșeala lui Iosif? But it's God doing it. It's God doing it. Dumnezeu este Cel ce face asta. Tonight I want you to understand, God allows pain in your life. În seara aceasta aș vrea să înțelegi un lucru. Dumnezeu îngăduie durerea în viața ta. Can we thank God for all the pain that has come in our lives? Chiar putem noi să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru durerea pe care El o îngăduie în viața noastră? Pains have never destroyed you, pains have made you strong. Durerea nu te distruge, nu are menirea să te distrugă, ci să te facă mai puternic. Problems never destroy you, they make you more strong. Problemele nu te distrug, ci te fac mai puternic. Is it true? E adevărat? But it's hard to digest. Dar este greu să digerăm așa ceva. But that's the truth. Dar acesta este adevărul. More than all the happiness, we should thank God for all the pain that has come in our life. Mai mult decât pentru bucurii, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru durerile pe care le-a îngăduit în viața noastră. Because pains make you more Pentru strong. că durerile ne fac mai puternici. Storms, they make you more strong. Storms. Vânturile, furtunile din viața noastră ne fac mai puternici. See, the pit did not destroy Joseph. Pit prepared Joseph for the throne. Groapa nu l-a distrus pe Iosif, ci l-a pregătit pe Iosif pentru tron. If any one of you is going through the pit experience, don't be discouraged. That pit is preparing you for a great throne. Dacă vreunul dintre voi este acum în groapă, experimentează groapa, nu te teme, pentru că groapa aceea te pregătește pentru tron. It's true, your brothers hate. E adevărat că frații tăi te urăsc, But thank God someone is pleased with your life. dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu că cineva este onorat de viața ta. I want you to understand one important principle. Aș vrea să înțelegi încă un principiu important. If God is pleased with your life, people will hate you. Dacă lui Dumnezeu îi face plăcere viața ta și frații tăi te urăsc, I hope you understand. sper că înțelegi. The world hates a person whose life is pleasing to God. Lumea urăște persoana care îi face onoare și plăcere lui Dumnezeu. You know about our blessed Lord Jesus. You know? Once again. Our Lord Jesus Christ.
Desigur știți, Domnul nostru Iisus Hristos, His life pleased the Father. viața Lui a onorat pe Dumnezeu. What did the world give him? Ce i-a dat lumea Lui? That's the principle. Acesta este principiul. If God is pleased with your life, the world will hate you. Dacă Dumnezeu este onorat cu viața ta, de viața ta, lumea te va urâ. If that is what they did with Jesus, that's what they will do with you also. Dacă aceasta au făcut cu Hristos, aceasta vor face și cu tine de asemenea. If the world loves you, Dacă lumea te iubește, there is some problem. e o problemă. But if the world hates you, you are a blessed one. Dacă lumea te urăște, tu ești cel binecuvântat. He should not hate me. El nu mă va urâ. He should not become my enemy. El nu va deveni, n-ar trebui să-mi devină dușman. Even if my brothers are my enemies, no problem. Chiar dacă frații mei sunt dușmanii mei, nicio problemă. If the world is my enemy, no problem. Dacă lumea sunt dușmanii mei, nicio problemă. But he should not become my enemy. El să nu devină dușmanul meu. I have to lead a life that pleases him and him alone. Trebuie să trăiesc o viață care să-L onoreze pe El și numai pe El. Joseph is going through that pit. Iosif trece prin groapă. He's going through that agony, El trece prin agonie, that stress, prin stres, so many questions. așa de multe întrebări. And there is no one to comfort him. Și nu este nimeni să-L mângâie. We want comforters, right? Noi vrem să fim mângâiați. Suppose you said your prayer request and no one prayed, then Să ne gândim că ne aducem cauza în adunare și nimeni nu se roagă pentru ea. Joseph's father Jacob doesn't know that Joseph is in the pit. Iosif, tatăl lui Iosif nu știe că Iosif este în groapă. How many were praying for Joseph? You tell me. Câți se rugau pentru Iosif? Huh? Anyone pray? Se ruga cineva pentru el? Thank God Joseph did not have a cell phone to call his dad. Mulțumim că a dus Domnului că n-avea un celular să-l sune pe Iacov. Suppose a problem comes, we take the cell phone and we call whole Vancouver, pray for me. Dar dacă s-ar întâmpla acum cu noi, scoatem imediat celularul și sunăm tot Vancouverul să se roage pentru noi. We'll tell the whole world that I am in a pit. Am spune întregii lumi că suntem în groapă. I want you to pray that I may come out of the pit. Și aș vrea, te rog să te rogi pentru mine că sunt în groapă. Is it true? E adevărat? How many times you have prayed, Lord, deliver me from the pit? De câte ori te-ai rugat, Doamne, scoate-mă din această groapă? Who put you in the pit? Dar cine te-a pus în groapă? It was God who did it. Dumnezeu a fost acela. Not to destroy you, Nu să te distrugă, but to prepare you. dar să te pregătească. But what was your prayer? What was your prayer? Dar care a fost rugăciunea ta? Rebuking the devil sitting inside the pit. Certându-l pe Satana atâta vreme cât ești în groapă. Poor devil, he says, man, I didn't do it. It's your father doing it. Why are you blaming me? Bietul diavol probabil că spunea, noi nu sunt eu cel care ți-a făcut asta, ci tatăl tău. Is it true? How many times we have blamed the devil? E adevărat? De câte ori l-am blamat pe Satana? That's the reason many believers, they want us to pray. We pray hard, but the problem does not go. Mulți credincioși vor să se roage ca problema să plece, dar problema nu pleacă. See, we as pastors, many believers say, Pastor, pray for us. And we also pray with sincerity, cry. But the problem does not go. Și noi, ca păstori, îi primim pe frați și auzim că vor să